Eu dau o geantă din Egipt. Filmează-o. Auzi, du-te acapul de la mine de pe față, el că nu îi pot pentru mine. Stai. Băi, ăsta e lui Mimi. Lasă fie să... Îi le-a dat Leonardo tău ăsta. Da, ăsta e lui Mimi, lui Mimi. Și ăsta pentru doamna Stella, o bluză. Uite, o bluză, ia. Ia stai. Ia să mă îmbrac. Stai că mă duc acum. Ia uite. Și tu? Hai, vino să te pup. Vino cu asta să te pup. Hai. Să rămână cu puța sănătoasă. Și mai am un cadou. Sănătos. Să stăpânești bărbatul, copilul, să fii sănătos. Uitați, prieteni, ce mi-a adus Alin, lasă-i ajută Dumnezeu să ai, fie ai, sărăchiță, ia asta. Asta e de la un designer. Ia uite, lungă. Mamă, e inimă prindă, așa. Asta e lungă. Asta vă invităm la ziua lui David, dacă vreți să o purtați atunci, vin, pe 12. Vin la ziua lui David, lasă fii sănătoasă. Doamne ajută. Să-ți ajută Dumnezeu să faci bani, aur cu Alin. Doamne să ajută la toată sănătoasă, lumea. Să fii sănătoasă, să-mi surați copilul când nu crește mai. Uitați, prieteni. I-a dus cadouul la Mihaela și Alin. Uitați, prieteni, ce frumoasă ce mi-a adus. Uitați, prieteni, să fie sănătoasă. Asta să umpli de bani, la bancă ți-a dus. Acum mă duc la linie cu ea să fac ia bani. Ia uite, cu piramidele și cu sfinx, aici cu leu. Mamă, cu piramidele, ce frumos mi-a adus. Da, asta e că înseamnă putere, amintire, bogăție. Amintire, putere, bogăție. Uitați, prieteni, ce frumusețe mi-a adus Alinții Dachii. Vă mulțumesc frumos, a fi sănătoasă. Doamne ajută. Și când plec și eu, vă aduc și eu. Da. Ia uite ce trebuie. Bine vine bluza, da, da, vine perfect. Și tu mimi celul așa. Le dau adică, Alino, e ia uite. Dar eu dau lui mama, că eu nu port așa. Cu ăsta. Foarte frumos. Păi nu e a ta, e a ta, că avem și pentru maică ta. Dar vrem să-i o dăm personal. Da, trebuie să venim la ea. Dumnezeu, o să venim. Să-ți înmulțească banii. Da. Aline, să-ți înmulțească Dumnezeu banii, Aline, Aline că fii sănătos. Doamne ajută. Da. Că ne-ai adus și nouă de acolo. Da, frumos și e de dragul. Dar vezi ce frumos, da. Ajuns atât de albastru și pe ăsta și pe fustă. Când a fost Leo de mult, tot așa mi-a adus material de Rocky când a fost el plecat în Dubai. Nu. Așa trebuie să câte o țăr să ne aducă în Dubai, da. Lasă fii sănătos să vă ajută Dumnezeu. Mi-a plăcut cum v-ați distrat. A fost frumos, a rămas toată lumea, țiganii noștri, paf! Cea mai frumos la cămile, acolo mi-a plăcut. Când a văzut cămilele, când m-a văzut îmbrăcați așa de frumos, Doamne, ce frumuseț! Și apa frumoasă, cascadele a fost frumos de tot. A meritat de a mers atâta drum. Chiar a fost frumos. A meritat, da. A meritat drumul, că a fost foarte frumos. Câte ore ați făcut cu avionul? 3 ore. 3. N-a făcut mult. Lasă că nu-i mult, 3 ore. 3 ore faci și până la mare la noi, dacă nu faci până la mare. Dar trebuia să-mi las pe Madrana cu voi. N-a vrut. N-a vrut, că-ți bonlava, mă, ăsta, Mimi, e făcut. Unde să ducea patroana? Eu te vreau să mă duc la Sinaia și mi-e greu. Da. Nu vezi că... Mergi cu noi la Sinaia. Merg. Hai, mergi cu noi. Luăm furcelul. Ce facem acolo? Avem cazare, avem tot acolo, hotel. La distrare, cum să nu mergem? Cu purcelul patronă? Da. Mergem cu luăm purcelul la ziua lui Nearadu. Îi duc un purcel la Nearadu de ziua lui. Frumoase lucruri și e șarpa cu ăștia. Și rochia aia o să vă stea frumos că-i și rochia să mă îmbrac. Ia bagă-te și rochie, bagă-te. Trece la pădurea. De la Helen Boticuet, să o căutați pe Facebook. Lasă să mă îmbrac la ziua lui David de mea. Da. Da. O face vrea ambiție pe sală aici. Lunea la altă. Și vrea să o facă acasă, nu la restaurant. Acasă să o facă. Acasă să-i aducem și noi cadou. Acasă. De toate face pe sală mare acolo. I-a făcut patronul botezul lui Leonardo. Eu nu mai cânta lăutarul până dimineața. Și a luat boșoanele de la Corinț să nu mai cântă mod. Să vină pe dumneavoastră frumos. Foarte păi, bine când vine asta. Și da, ca un boșoan. Nu, nu, urmăresc pe copiii. Da, cânta mine, gata, gata. Ia uite patroane, zici că e turnată pe ea. Carmir, păi ce ia ce pui pe ea și ia uite. E bine că e lungă. Să-și iertă că de la cântă.
Frumos tare. El sunt grasă, nu merge nimic pe mine. Foarte frumos. Chiar foarte sănătoasă. Să fii și tu sănătoși, să vă ajută Dumnezeu și la copilul vostru și la voi. Că uite, mi-a adus lucruri frumoase. Foarte bine vă frumoase, mătase, naturale. Dar se șede foarte frumos în Europa. Și e ușor satinul ăla. Și e ușor satinul ăla. Nu-i grasă ca mine. Eu sunt grasă, nu intră nimic pe mine. Pe mine nu intră nimic așa gras. Mă, pe patron, auzi, nu intră nimic. Nu intră nimic pe mine, bă. Cum, patroane? Vezi, patroane, sunt grasă. Sunt frumoase, patroane, ne-a adus. Alin, să-i ajută Dumnezeu. Trebuie să iei două, Aline, pentru patroane. Da, să facă unul. E, acum vezi, că ai zis de Florin, de ce nu s-a luat roche. Păi merge rochea asta pe tine, uite. Nu mergi. Trebuie să nu mai mănânc, să te faci siluietă și eu sunt grasă. Nu merge pe mine roche. Și eu sunt grasă și eu trebuie să mai slăbesc. Vezi? Da. Sănătoase, da, să fiți cătiți. Uite, a adus rochia. Dar ce poți pui pe ea aici? Uite, a știut Mihaela ce să-mi ia, de s-a lovit după mine. Vezi și bluza și... și asta, și rochia. Mergi cu noi la Sinaia cu ce îmbrăcară. Mergi? Cum să mergem acolo. La nașul nostru, la Radu. E nașul lui Alin. Mergem la nașul acolo, facem acolo, facem la asta. E frumos că am văzut atunci cum ați făcut frumos. Da. Dacă ducem noi acum, ducem în purcel, luăm și noi mâncare, păsări. Da, avem acolo rotisor, avem tot. E și la el la cat, facem și la restaurant. Facem acolo. Pe când mergeți? Bine. Bine, bine, da. Bine, bine. Mergem. Mergem acolo, merg cu voi. Mergi, Mimi, cu ea. Da, are copilul bine, are pe ăla mine. E, și ce, și eu merg cu David. Da. David e cu minge, foarte cu minge. Da, e ca un om mare, eu uit că l-am ducat ca mine. Ca un om mare, mă uitam pe acolo, cum vorbeam, cum arăta, cum prezenta. E cu minge. Morinte, David, mă, oameni. De ce are minge la mă? Face o... Mulți înainte, vezi? Cine trebuie? Dar și când eram, tot așa mă înțelegeam cu el, niciodată n-am. El e interesant, foarte. Interesant în toate. Păi dacă e vlogger, ăsta să fie casă. Ai luat sucul ăla din mașină. Da, e acolo. Bunicul său, cu leu ăsta. Du-te, adu sucul ăla și pahare, zbem suc. Acum, aduc, acum. Să-mi măsuța aia de acolo. Unde e? Ai furat măsuța, patroană. Mimi, ia vino să luăm masa. Stai că, patroana... Aș șoldim asta. E ușoară. Ce bate vântul, dar e bine că e răcoare. Patronul unui Ilie, ai scăpat de el? N-aude nimeni. Ghiți, acum să-l mă vezi tu, măcar, pe mișcă. Ursul unde e? Ia, pui ursul, te tocări din oțină, dacă n-ați. Las că doarme. S-a trezit de dimineață. A fost la biserică? Copiec a fost. Da. Crezi și după aia s-a culcat. E bine că s-a învățat. Ce patron, ce au crezut cu florile astea? De ce am luat alerg, mamă, ca ce da. Să deschid. Până dimineața. Dar tică ce da. Și unde alea o ea lucrată? Să deschid atâta de frumos, să deschid. Uite, scuță-i carne, dar n-are țin să frigă pe grătar. Lasă carne, toată ziua m-a situat. Eu am mâncat aseară ăla de la voi, ce era ăla? Iet. Mamă, ce bună, eu am crezut că e oi. Bă, ce a fost? Iet, aici mă gândeam, tu am mai pus. Ce, că prea mult a fost. Lua crătița, acum te dui cu ea în ladă. Prea mult a fost, dar prea bun, bun rău de tot. Ce gust, eu am găsut că-i voi. Ce ied a fost ăla? Ied iar după săptămânii, să mănâncam poftă să mănânc ied. Bun rău. Ai văzut grobul lui bunică, da. Chiar a fost bun. Am făcut pui la grătare, am invitat nepoță, am primat o nepoță acolo. Aline, ce-am făcut noi cu cerul și la Stella și la noi, nu mai uit niciodată. Duci și-o merea aia la tânaia. Noi amândouă am făcut. Când a venit Michel și a văzut purcelul, mamă, ce pe ce l-ai făcut la cuptor? Da. Da. La cuptor îl facem și el pe care e. Doamne. La cuptor. Se face la Alin să mănâncă și el. Facem. Dar să vină și Dilea ăla să mănâncă și el purcel. Leo. A, cerea Olga purcel.
Zic, i-am dat lui Alin purcelul, cerea Bogdan. Ce-ți făcut? În datorie? Da, să trebuie purcelul. Unde mai vede purcelul? În banii ăia. Pe cum să trebuie purcelul lui Alin? Dar nu vine acasă, Olga. Ce că prins gust acolo? Să vină acasă. Abatorii trebuie. Și dă banii pe tirii, vino pe mâncare. Vină acasă, Olga. Da. Vină acasă, nu mai sta plecat. Nu mai ne înțelegem. Nu mai avem soară înțelegere în familie. Și-a adus lui mamă, dar ce ai adus? Tot așa, bluză, șarfă. Bravo, bravo, Liviu. Am adus la mănânci. Aline, ia-o și pe ea la Sinaia Gunoi. O luăm. Pianga, ia-o și pe ea, nu mai lăsau. Să vină și ea cu tine, mai plimbă și ea, mai schimbă și aia aerul de acasă. Da. Nu, i-am vrea, că ne-am chemat-o peste tot, nu așa ne place, să vinem toți. Ia trebuia să vină și ea cu voi. Și la mare, ia chema pe toți, și pe tata și pe patroana. Au zis că ei nu merg, că mănâncă banii. Și eu când am ajuns acasă, nu mai au niciun bani. Tot nu mai au bani. Tot fără bani. Tot fără bani sunt. Nu s-a dus la mare să se chitează și tot au mâncat bani. Da. Bani să duc oriunde am fi. Auzi să duc, noi facem banii, nu banii ne fac pe noi. Dar o frumusețe unde ați fost voi, să știți că n-a ajuns niciun țigan. Chiar a fost frumos. Niciun țigan a fost, nici... Pe aproape unde se ducă milele la Israel, acolo, la muntele sfânt. Păi dacă a fost la piramide, tu nu știi ce înseamnă. Am fost în camera unde a stat Iisus. Am fost în camera unde a trăit Iisus, în camera acolo. Unde a stat fugit cu Maica Domnului. Cu Sfânta Maria și cu Iosif. Făceai poze, nu făceai poze. Și cu Iosif, l-am filmat, avem vlog acolo. E o bucată din crucea lui de a fost răstignit pe ea, pe cruce. Și tot dau apă la celul. Ba da, am și filmat. Am văzut apa, am văzut căminile, m-am văzut bărgam, muream, muream. Bine că ai făcut apa, ai fost acolo. Când am văzut. Zic, Doamne, unde ai apa? Să ajută, să deprinești gândurile. Doamne ajută. Aia da, aia da mare unde a fost voi acolo. Da, filmează și a fost frumos. În Turcia se duce toată lumea, dar s-a fost în Turcia, în Grecia. Cel mai frumos, că am văzut la Cămile cel mai frumos. A fost frumos, am văzut pe Cămile. Și care e problema? Că n-a stat pe un loc. Voi ați vizitat și colo și colo. N-am stat numai la mare, la restul. N-a stat numai la mare. Apoi te și ați făcut foarte bine. Că v-ați dus și ați vizitat peste tot. Că alții care se duc stau pe un loc acolo. Păi nu, de-aia să mergem într-o țară unde putem să vedem mai multe. Să vedeți mai multe frumuseți. Dacă ai ajuns la piramide, ce să mai zici? Și la Cămile. Chiar a fost frumos. Ce stăteau Cămilele de frumos. Ai văzut tonele de aur. Văzui cu petitor. Ai văzut? Mamă, văzui aurul. Ai văzut? Tonele de aur. La faraoni acolo erau 500 de kilograme de aur. La faraoni acolo să iau. Numai aur, patron, aveau faraoni. Acolo să fiau tontiri de la tălea. Să încarci tot. Să încarci tot. Tot. Eu te-am chemat cu tirul, ai văzut? Două tone de aur. Acolo să simte tu, de unde ai pierdut. De nu te-ai adus cu Alin, făceai prieteni, de luai numai calup de aur de acolo. Acolo că stai bizniț, că fac și ei bizniț. Ce lume de treabă acolo. Și lucrurile ieftine, nu ca la noi. Vezi? Da, frumos. Și în Dubai. În Dubai. Noi ne-am vrut să mergem în Dubai, că am zis că e cald rău. Da. Acum. Dar era găsise variante de tot, așa era ieftin să mergem. Nu era scump. Eu, Aline, vreau să mă duc altă dată unde e aurul mult. Unde? Unde ați fost voi acolo? Unde e aurul mult acolo. Următoarea destinație, patroană, plecăm în Africa. Nu mă duc eu la negri. Ba, dar eu vreau să-ți iau o girafă, să o ținem aici. În curte. Ce? O girafă de aia. O girafă cu gâtul lung. Ce e aia? Și o zebră. Ca să n-aibă nimeni ce ai tu. Nu. E vrea unde e aurul, unde să acolo, unde e aurul mult. Acolo unde? Vrea să ajung. A, la faraoni, acolo. Unde e aurul mult. Unde? Nu știu unde, o să bea unde. La Austria. Păi lasă în Austria. Nu e în Austria aurul mult cum e la Reveția. La Reveția câte ore faci până acolo? E aproape, în Reveția. În Reveția. Auzi, nu e tonele de aur. Sunt zilinji acolo. Mă, patroane, tu mergi, trebuie să mergi în Dubai, în Egipt, doar să încarci. În Dubai și în Egipt. La Reveția numai zilinji sunt. Când eram eu la sârbi, mi-aducea sârbii numai zilinji. Banii zilinji. Ce este? Zilinji. Auzi, banii sârbești. Mă, ce sârbești? Mă, ia zice de banii sârbești ăștia care se sârbești. Ca euro, sunt sârbești așa. Ca euro. Și ea le zice sârbești. De ce sârbești? Doamne, patroane. Nu știu. Dar să vadă ea vitrinele cu aur în Dubai, care stau
Acolo. Acolo, patroane, pe bune. Să ții bijuterii de alea coliere, de alea lungi, așa. Pline așa, da. Da, haine, calei pe tine. Alea tapă. Când aveai butoaiele cu galben, nu te duceai în Dubai să dai 3-4 miliarde de săi bijuterii. Să nu mănânc bani. Să nu mănânci. Să le adun. Lasă patronul pe unde a dat apă, mai dă. Patroană, bine că suntem sănătoși prin ce am trecut, să în rest nu ne mai interesează nimic. Aia, cum vezi că vine mințelă, eu vă văd dubru pe voi. Pe bune. Să vă ajută Dumnezeu. Sănătatea mare, nu vezi că tatăl nu vine acasă. Sănătate face și bani. Bă, prin ce am trecut noi, seam că gata, nu mai avem nicio șansă. Da. Bine că ne-a ținut Dumnezeu așa. Dumnezeu și Maica, Dumnezeu ne-a lăsat. Las că ne-a ajutat și cu bani, patroană, că nu murim de foame. Nu uităm pe Maica și pe Iisus Hristos niciodată. Ne-a dat și bani de mâncăm. Că dacă nu ne dătea Dumnezeu, de unde mâncăm? Așa e. Maica și Iisus Hristos. Aia este. Avem treaba în cazurile cu nurorile, aia e treaba. Probleme. Olga a luat ursar cu Nora Bogdan. Nurorile Gaja și ăsta Leo Rinos. Păi da, patronă, de la Caveni. Și Leo a luat Rinos. Dar zi nu zi nu de aici de la tine nu se făcea câte poftiți faci. Da. Da, păi ce am zis? Eu ce am zis, nurorile Gaja m-a grijă de mine. Și Georgiana și Mihaela. Uite, cu minte Mihaela, ține la Alin. V-a făcut groba, a umbră după el, ea e cu el. Dința, cu și la bine și la rău e cu el. Da, ea pe banii ei le mănâncă cu ea. Nu ca Dana pitula banii le mânca singură. Auzi, ia zi lui doamna Stella cu șeful de la Rino, ce facem? Zic că-l dăm la poliță pe șeful de la Rino, de ce-l ține pe Leo acolo? Cum să te duci acolo tu? Mă duc acolo și fac meeting. Să țâpi acolo la Rino, cum păi, dar de ce-l ține pe Leo de 3 luni? Doamne, păi nu-l ține el. Auzi, îl ține cu forță acolo. Păi nu-l ține șeful de la Rino. Vrea să facă protest, am înțeles. Să facă protest. Da. În fața acolo să țipe. Ia toate tigăile, crătițele care gătește și le arunc pe Terino. Pe Terino. Da, să vină acasă, gătească la ceaunul lui acasă. Păi el vrea să stă, el a plătit un apartament acolo. Păi mai vrea să plătească în continuu. El stă în apartamentul lui, nu-l ține nimeni acolo, no, șeful că-l ține. Mă, oameni, l-am scos din pușcărie, l-am scos de la spitale. Să stă el cu Rinos? Or să stă cu noi acasă? Hai, prieteni, a mai venit cineva, să nu-l uităm, bineînțeles, pe prietenul nostru, pe domnul Bill. Pe prietenul tău, Mihaela, prietenul tău! Prietenul lui Tache! Ia uite un papirus ăsta pe foaie de palmier. E pictat manual. Îl pui pe perete, dar cred că trebuie să-l pui în ramă. Uite, ăsta aduce spor, bogăție. Îl pui lângă pian. Mai am și un breloc pentru tine să-l pui. Hai să te pup, Tache, nu așa? Hai, hai. Da? Uite și o eșarfă pentru Marita. Bă, nu-i pentru mine asta! Bă, cum? Bă, leagă, leagă la ia leagă la mine. Bă, nu, doamnă, Marisa. Păi nu, la bărbat și așa să pune. Păi da. Așa. El zici că e de acolo, Mihaela. Păi da, să nu mă vadă Leo. Nu. Lasă fii sănătoasă și să dea Dumnezeu. Doamne, ajută. Acum mă duc, prieteni, să pregătesc ceva. Vezi, am adus Alina, s-a adus și l-a adus. Și eu ne-am adus de două ori oricât. Vreau să vă mai arăt și rochea lui doamna Stella. Da, rochea frumoasă. Uitați, prieteni, Mihaela, ce rochie mi-a dat. Foarte frumos. Ce rochie mi-a dat o șarfă, mi-a dat o eșarfă, uitați. Se asortează cu rochea eșarfa. Uitați, o bluză, un batist. Păi ia scoate sus să vedem rochea. Ne-a arătat-o, ne-a arătat-o. Dar uite ce rochie, da. Ce șeze cu rochie. Îi stă frumos, șarfă, foarte frumos. Uite, așa să pune. Da. Ia poate. Așa vreți bani. Foarte frumos. Uite, așa capăt de șeze cu rochie. Să se vadă, să se vadă. Foarte bine. Uitați. Cu sunine.